Laserul de la Măgurele, materie din lumină. Cum se poate, domnule, așa ceva? Pentru asta se pregătește laserul de la Măgurele. Și laserul de la Măgurele nu mai este cel mai puternic din lume. Laserul sub din China l-a depășit. Dar hei, ceea ce contează nu este puterea, ci densitatea de energie. Iar aici laserul de la Măgurele stă foarte bine. Iată sumarul. În prima parte, câteva cuvinte despre laser și mai ales îl vom compara cu celelalte lasere puternice din lume, care multe dintre ele încearcă și ele să facă același lucru. Apoi, teorie. Ce este vidul cuantic? Cum este el plin de perechi de particule virtuale, de exemplu electron-pozitron, și cum pot fi aduse aceste particule virtuale în realitate cu ajutorul unui câmp electric foarte puternic. Vom continua cu teorie și anume ce sunt particulele virtuale și mai ales care este mecanismul de care avem noi nevoie, și anume mecanismul Bright-Wheeler, iar apoi vom continua cu o demonstrație experimentală a acestui experiment care reușește să aducă din vidul cuantic particule la realitate, electroni și pozitroni, experiment care a avut loc acum aproape 30 de ani, în ultima parte despre laserul de la Măgurele. Ce vrea să facă diferit și cum vrea să îmbunătățească un experiment de acum 30 de ani și mai ales ce a anunțat recent, pentru că între timp i-au demonstrat o primă etapă a acestui nou experiment. Ce este laserul de la Măgurele? În principiu nu diferă foarte mult de un laser pointer, adică este o sursă de lumină coerentă, pentru că toată lumina din jur, inclusiv cea care vine de la stele, este formată din niște particule care se numesc fotoni. Doar că lumina care vine de la soare sau de la stele o numim incoerentă, pentru că acei fotoni nu sunt aliniați unii cu ceilalți. Lumina unui laser este o lumină coerentă. Fotonii sunt aliniați în fază. Putem să ne imaginăm ca pe niște soldați care mărșăluiesc sincron. Laserul de la Măgurele este însă un laser pulsatoriu. Asta înseamnă că el trimite pulsuri de energie. În cazul de față, pulsurile de energie au aproximativ 200 de juli. Și pulsurile astea sunt trimise odată la un minut. Adică pornești laserul, 200 de juli, ai trimis pulsul de energie, oprești laserul, aștepți și după aia mai dai drumul la puls peste un minut. Asta deja distruge unele dintre mituri. De ce? Pentru că 200 de juli nu este o energie foarte mare. 200 de juli este o energie cu care poți să încălzești 50 de grame de apă, da? În așa fel încât temperatura apei să crească cu 1 grad Celsius. Adică dacă vine un tank dinamic, un avion, nu prea ai ce să faci cu laserul ăsta. Laserul de la Măgurele nu este laserul cu care se topesc tancuri, avioane și așa mai departe. Pur și simplu energia este prea mică. De ce se spune atunci că laserul de la Măgurele este cel mai puternic din lume? Pentru că vorbim despre putere, adică energia livrată într-o perioadă de timp. Ori laserul livrează această energie în 20 de femtosecunde. 200 de juli nu sunt mulți, dar livrați în 20 de femtosecunde, asta înseamnă o putere foarte mare. Adică în acel timp foarte scurt, puterea pe care o livrează laserul este foarte, foarte mare. Să ne dăm seama, da? 20 de femtosecunde, o femtosecundă este 10 la minus 15 secunde. Și electronul orbitează în jurul unui nucleu în câteva femtosecunde. Deci, practic, laserul ăsta livrează puterea de 200 de juli, da? În câteva perioade în care electronul ajunge să se învârte în jurul nucleului, adică într-o perioadă extrem de scurtă. Ei, și dacă împărțim energia la perioada de timp, obținem 10 petavați. Deci, vorbim despre puterea laserului, da, care este livrată, atenție, o perioadă foarte, foarte scurtă de timp. Putem să spunem mai bine că strălucirea laserului este foarte mare. Adică laserul este oprit, iar atunci când este pornit pentru o perioadă scurtă de timp, dacă te-ai uitat, Doamne ferește, la el, strălucirea laserului este foarte puternică. El strălucește cu 10 petavați, care în esență este aproximativ o zecime din toată lumina care ajunge pe suprafața Pământului. Laserul de la Măgurele este unul dintre multele complexe de laser foarte performante care se construiesc acum în toată lumea. A zice că domeniul ăsta a explodat în urmă cu aproximativ 10 ani, de când printre altele cercetările lui Gerhard Muru au arătat că așa ceva se poate. Gerhard Muru a primit premiul Nobel, iar între timp țări ca
România, Franța, Cehia, China, Statele Unite, Rusia, Coreea, toate aceste țări încerc să construiască lasere cu o putere, deci cu o strălucire foarte mare. Multe dintre aceste lasere se construiesc prin intermediul firmelor. În cazul de față, în România, de exemplu, laserul a fost construit de către firma franceză Thales. Asta înseamnă, în esență, că laserul de la Măgurele nu este un laser românesc. Nu a fost construit de către o echipă, de către o firmă din România. Cercetătorii români au participat la instalarea laserului, dar proiectul a fost construit efectiv de către firma Thales din Franța. Firma Thales care a participat și la construcția altor lasere, așa cum de exemplu este laserul Apollon, chiar dacă nu în integralitate, dar prin anumite elemente. Vorbim deci, și asta este foarte important de spus, de ecosisteme. Laserul de la Măgurele face parte dintr-un ecosistem de lasere foarte puternice în toată Europa. Ecosistemul poartă numele de Extreme Light Infrastructure. De aici provine numele de ELI. Și avem astfel de lasere construite nu numai în România, dar avem și în Cehia, și în Ungaria, și în Ungaria, iarăși recent, s-a luat unul dintre cercetătorii care acum sunt în Ungaria, au luat premiul Nobel tocmai pentru contribuțiile la astfel de lasere. Și iarăși e important de adăugat că făcând parte, astfel de lasere, făcând parte din ecosisteme, ele continuă să facă parte din ecosisteme, punând la dispoziție această infrastructură pentru echipe de cercetare. Deci în cazul laserului de la Măgurele, laserul de la Măgurele nu este numai pentru cercetătorii români, de fapt sunt mulți străini în echipa de la București, ci laserul de la Măgurele este pus la dispoziția unor echipe din toată Europa, ba chiar și din toată lumea, da? Care au dreptul să primească așa numit timp, adică să beam time se numește, adică să scrie un proiect în care să spună celor de la Măgurele: oameni buni, eu vreau să fac experimentul ăsta, așa, vă rog să-mi permiteți să vin la voi în laborator și împreună, cu voi bineînțeles, să facem aceste experimente. Articolul de astăzi, de exemplu, care prezintă și rezultatele laserului de la Măgurele, da, este o colaborare făcută nu numai la laserul ELI din București, dar și la laserul Apollo din Franța. Iar pe lista cercetătorilor se găsesc nu numai cercetători români, dar și cercetători din Franța, Portugalia, Suedia, ba chiar și din Statele Unite și din Israel. Este poate un exemplu foarte bun care arată că atunci când vrei să faci astăzi astfel de experimente, de investigații la limita cunoașterii, da, ești pus în situația în care poți să faci asta prin proiecte transnaționale, care depășesc granițele, atât prin echipele de cercetători pe care le ai, cât și prin proiectele pe care le faci. Dar chiar și așa, pentru că subiectul de care vorbim astăzi, generarea materiei din lumină, este în esență un subiect de potențial Nobel, da? Din cauza asta există concurențe, chiar dacă vorbim de colaborări, există concurențe în diferite cluburi de cercetare în toată lumea. Aici este lista cu laserii aflați în construcție, care, după ce vor fi gata, vor trebui să aibă puteri de peste 10 petavați. Da? Laserul de la Măgurele este unul dintre puținele care este gata, numai laserul, atenție, nu și sursa gamma, care este încă în construcție, are întârziere, dar laserul LNP este gata de la Măgurele și am uitat să zic că se numește MP de la Nuclear Physics, da? Și el deja a atins 10 petavați. Vedem însă pe listă Franța, Apollon, Cehia, tot așa, 10 petavați, face parte din grupul ELI, SULF din China, 10 petavați, SEL, un laser din China care vrea să atingă 100 de petavați, adică de 10 ori mai mult. Și el este în construcție, am citit în ultimul timp puține despre el, am senzația că există probleme peste tot și mai ales laserii aceștia foarte mari care vor să atingă, așa cum este SEL, 100 de petavați, au multe probleme pentru că nu văd așa anunțuri de la o lună la alta, să spun. Da? Mai avem pe listă și alte lasere și mi-a tras mie atenția laserul Vulcan, care va fi extins la 20 de petavați și laserul din Rusia, care ar vrea să atingă 200 de petavați, sincer să fiu, n-am auzit nimic. Cred că ei acolo sunt prea ambițioși. Și am aici în față laserul SULF din China. Vedeți aici un anunț care a fost făcut în 2017 de către o agenție de știri chineză.
da? În care spunea că laserul SULF a atins deja 10,3 petavați. Deci asta ar însemna înaintea laserului de la Măgurele, care și-a făcut anunțul în jurul anului 2019. Deci atunci laserul acesta chinezesc ar fi fost primul. Și am fost interesat de povestea asta. A fost adevărată și unde este astăzi? Și am căutat articolul original, dar nu l-am găsit. Am găsit un articol din perioada respectivă, pe care îl vedeți aici, în care se spune că laserul ar avea capacitatea de a livra 10 petavați. Deci s-ar putea ca în acela al 2016 să nu fi livrat efectiv această capacitate, ci să fi demonstrat, măsurând componentele respective, că laserul are această capacitate. În schimb, mai recent, în 2021, da, deci la 2 ani să spunem după anunțul laserului de la Măgurele, laserul SULF din China anunță totuși 12,8 petavați. Ăsta este un articol pe care l-am găsit și, mă rog, este, cum să zic eu, este acceptat în revistele științifice, deci este peer-reviewed, deci în esență ar trebui să fie adevărat. Iar dacă într-adevăr în 2021 laserul din China, SULF, a ajuns la valoarea de 12,8 petavați, asta ar însemna în esență că a depășit deja laserul de la Măgurele, care a anunțat ceva de 8 petavați. Deci laserul SULF din China ar fi atunci cel mai puternic din lume. Am săpat mai departe, că am zis, chiar așa este, și am găsit acest articol din 2025, care face un review la toți laserii de mare putere din China. Și aici, din nou, acest articol face referire la articolul precedent și se susține din nou că laserul SULF din China ar fi atins într-adevăr 12,8 petavați. Deci, în esență, el ar fi acum mai puternic decât laserul de la Măgurele. Dar, în esență, amândouă lasere sunt lasere de 10 petavați. Deci, ce experimente se fac aici, se pot face și în partea cealaltă, în condiții diferite, dar nu știu cât este rata de repetiție. Dar, în schimb, m-a interesat laserul acela puternic, SEL, din China, care ar trebui să atingă 100 de petavați. Acolo, în schimb, nu am găsit rezultate ale măsurătorilor, nu am găsit ceva recent, deci asta înseamnă, așa cum am menționat, cred eu că totuși au întârzieri mari în construcție și probleme. Pentru că nu este ușor să construiești astfel de laser și, foarte important, nu este ușor ca să focalizezi. Acum, de ce nu este ușor să-i construiești? Hai ca să intervin aici doar puțin, în esență pentru că acești laseri se amplifică prin intermediul unor medii active de amplificare, care pot să fie niște cristale. Și nu poți ca să ai o densitate a rasei de laser foarte ridicată care trece prin acel mediu, pentru că poate să-l strice, provoacă cracks, da? Îl sparge. Și atunci, ca să amplifici în acel mediu de amplificare o rază de laser care în esență este foarte puternică, ce trebuie să faci este ca să faci acel mediu de amplificare, de acel cristal care amplifică laserul, trebuie să-l faci foarte mare. Și asta înseamnă numai că raza laserului este mare, dar și mediul de amplificare este foarte mare. Și aceste cristale care au o rază foarte mare și care trebuie crescute pentru a permite și pentru a amplifica raza laser foarte puternică, da? Deci aceste cristale cu un diametru foarte mare sunt greu de crescut. Și am zis așa pe scurt, una dintre problemele pe care cred eu că le au laserii din China, inclusiv laserul ăsta de 100 de petavați, și am zis-o scurt fără să mă pregătesc, pentru că întâmplarea face ca, într-adevăr, în anii 1990 să fi lucrat într-un laborator de creșteri de cristale pentru medii active laser la Măgurele, sub conducerea profesorului Voicu Lupei, care acum este membru al Academiei Române. Și, mă rog, de la dânsul au înțeles că, una este ca să crești un mediu de cristal care are un diametru foarte mic, pentru că, într-adevăr, îl obții cu uniform și așa cum vrei tu, și alta este să crești un mediu de cristal, da, un cristal prin care să amplifici raza laser și care să aibă un diametru foarte mare, pentru că atunci poți să ai neuniformități în același cristal, deci probleme, și atunci raza laser nu este amplificată așa cum vrei tu, îi strică forma laser și așa mai departe. Și să mă întorc când vine vorba de această întrebare, care este acum cel mai puternic laser din lume, da? Am mai găsit undeva un anunț că și laserul Apollon ar fi atins, atenție, 10 petavați. Deci ar fi al treilea laser, după laserul Eli, după laserul chinezesc și după laserul... Ăsta ar fi al treilea, după cele două. Iarăși, am vrut să văd articolul original
și nu l-am găsit. În schimb, pe site-ul lor am văzut că ei fac anunțuri de fiecare dată că laserul atinge 1 petawatt, 5 petawatt și așa mai departe. Și de acolo am înțeles că totuși el nu ar fi atins 10 petawatt. Deci asta înseamnă că în practică avem două lasere la ora actuală în lume care au atins 10 petawatt, laserul de la Măgurele și laserul din China SULF, deci cel de 10 petawatt, nu cel de 100 de petawatt. Într-un articol recent, fizicienii de la Măgurele, în colaborare cu alți fizicieni, au anunțat că au realizat prima etapă din conversia luminii în materie. Cum putem obține materie din lumină? Materia o definim aici, în contextul acestui video, da, pentru că și lumina ar putea fi numită materie, dar în contextul acestui video și într-un context popular, definim materie, să zicem așa, elementele constitutive ale atomilor. Asta înțelegând electron, quarci, care în termeni din fizică, particulele astea se numesc fermioni. Lumina, pe de altă parte, este compusă din niște particule care poartă numele de bozoni. Ele au proprietăți statistice în cuantică diferite. Dar nu asta ne interesează pe noi. Ne interesează cum putem, dintr-o rază de lumină, să creăm materie, adică fermioni. Ori, procesul pe care voi încerca să-l explic acum folosește în esență un pas intermediar, și anume vidul cuantic. Adică, noi ne imaginăm că în vid nu se găsește nimica, dar în vidul din natură există ceva, și anume particule virtuale. Ele sunt aduse pentru scurt timp la viață prin intermediul, unor procese cuantice, iar ceea ce ne interesează pe noi sunt în special perechile de electron-pozitroni. Pozitronul este antiparticula electronului. Deci, în acest vid cuantic, pentru un timp foarte scurt, apar la viață perechi de particule electron-pozitron care după aceea se recombină și dispar. Bun, ăsta este vidul cuantic, e un fel de supă care bolborosește de astfel de perechi electron-pozitron care vin, deci electronul-pozitron vine la viață, se recombină și după aia dispare iarăși în vidul ăla cuantic. Pe scurt, ideea pe care o folosim noi este că ne folosim de lumină ca energie, da? Să punem această energie în vidul cuantic și să separăm electronii și pozitronii care formează perechi, da? Să le separăm în așa fel încât cele două particule, electronul și pozitronul care erau în vidul cuantic, să se depărteze la o distanță suficient de mare, în așa fel încât ele să nu se mai recombine. Și în felul ăsta vor deveni particule reale. Ei, despre chestia asta am vorbit în fizica povestită și vedeți aici un desen în care am desenat perechile de particule virtuale, da? Și observăm că ele se așează între plăcile unui condensator. Ideea este ca să separăm electronul și pozitronul din perechea virtuală, deci materie și antimaterie, să le separăm la o distanță suficient de mare în așa fel încât ele să nu se mai recombine. Și asta o face prin intermediul unui condensator, vedeți acolo tensiunea electrică, vedeți că se formează un câmp electric și datorită câmpului electric apare și o forță electrică. Și după cum știm, forța electrică este Q ori E, adică Q este sarcina, ori într-o parte sarcina e pozitivă, în cealaltă parte sarcina este negativă. Deci datorită acestui câmp electric, forțele electrice apar în direcții opuse și electronul și pozitronul se vor separa. Ei, și cum se face calculul ăsta? Păi se pornește de la ideea că o pereche de electron-pozitron, da, virtuală, are de obicei dimensiunea lungimii de undă Compton, 10 la minus 12 metri. De ce are? E o altă discuție în fizica povestită. Dar, ca să le aduci la realitate, da, trebuie să le separi pe o distanță mai mare decât lungimea de undă Compton, 10 la minus 12 metri. Dar mai trebuie să mai faci un lucru, și anume, trebuie ca energia pe care o aduci tu cu laserul și pe care o pui între particule, da, să se transfere masei de repaus a electronului și a pozitronului. Ori asta te conduce la rezultatul că particulele, odată ce se separat, vor avea viteze apropiate de viteza luminii. Vor avea viteze relativiste. Și atunci calculul este în felul următor. Punem un câmp electric și ne interesează cât este câmpul electric de mare, în așa fel încât dacă pornim cu un electron și un pozitron apropiați și îi separăm prin câmpul electric, da, după ce ele ating o distanță între ele mai mare decât lungimea de undă Compton, 10 la minus 12 metri, vor avea și viteze apropiate de viteza luminii. Ei, și dacă faci calculul respectiv, o să vezi că câmpul electric necesar
calculat de mine aici este de aproximativ 2 ori 10 la 17 volt pe metru. Valoarea reală este de 10 ori mai mare, calculată așa cum trebuie, și valoarea asta reală poartă numele de Schwinger, deci după fizicianul care a investigat fenomenele acestea, și valoarea necesară este de aproximativ 2 ori mai mare, 1,32 ori 10 la 18 volt pe metru. Și când am scris eu cartea Fizica povestită, laserul de la Măgurele era ca idee. Da? Deci era, să spunem așa, în construcție, nu știu dacă începuse construcția, dar era o idee. Și este foarte interesant că eu am vorbit despre laser în carte, tocmai în ideea că el va face acest experiment. De ce un laser? Pentru că, în esență, un laser puternic are un câmp electric puternic. Și atunci câmpul electric puternic ar putea genera acel efect Schwinger despre care am vorbit. Atenție însă, laserul trebuie focusat. Pentru că dacă raza de laser e foarte largă, pe fiecare bucățică câmpul electric e mic. Numai că dacă focalizezi laserul într-un punct, într-o zonă cât de mică, de ordinul la micrometrilor, da? Atunci toate câmpurile electrice se adună coerent, pentru că laserul este lumină coerentă, și obții în zona respectivă un câmp electric foarte mare. Ei, și fizicienii au calculat cât de bine trebuie să focalizezi un laser, da? În așa fel încât să obții pentru câmpul electric acea limită de Schwinger. Și ei ne spun așa, laserul acela trebuie să fie focalizat suficient de bine pentru ca densitatea de energie să fie de aproximativ 10 la puterea 29 de W pe centimetru pătrat. Și aici intervine a doua problemă foarte importantă a tuturor acestor laseri de mare putere, e că ei trebuie să fie focalizați foarte bine. Și ca să fie focalizați foarte bine, trebuie să aibă niște oglinzi de focalizare, trebuie ca să aibă grijă ca beamul acela de laser de care vă vorbeam de la început, care este amplificat de către cristalul de laser, da, și care este foarte larg, trebuie să fie cât se poate de uniform, în așa fel încât fenomenul de focalizare să fie suficient de bun. Ei, și la densitatea de energie, laserul de la Măgurele stă foarte bine. Deoarece fasciculul este focalizat într-o zonă mică, densitatea de energie ajunge la valori de 10 la puterea 23 W pe centimetru pătrat, unele dintre cele mai mari din lume, care, după câte am găsit eu, au fost anunțate doar de laserul corean Corels de 4 petawatts în 2021. Atenție însă, pentru a obține efectul Schwinger, avem nevoie de 10 la puterea 29 W pe centimetru pătrat. Ori noi acum avem ceva de ordinul 10 la 23 W pe metru pătrat. Deci suntem deja la vreo 6 ordine de mărime față de limita teoretică. Ei, și atunci întrebarea se pune, de ce am putea spera că vom obține noi materie din lumină cu acești laseri dacă densitatea lor de energie este cu vreo 6 ordine de mărime mai mică decât limita teoretică? Cum se poate așa ceva cu laseri? Răspunsul este că se poate, prin folosirea unui mecanism, de fapt sunt două mecanisme, care poartă numele lui fizicienilor Bright și Wheeler. Pentru a înțelege însă mecanismul Bright-Wheeler, trebuie să facem un pas înapoi în teorie și să vorbim puțin de particulele virtuale. Ideea aceasta de particule virtuale m-a fascinat de când am auzit de ea, de la Richard Feynman. Și ea spune în esență că o particulă circulă pe mai multe traiectorii în același timp. Da? Hai să vă zic doar câteva cuvinte, asta pentru ca să, poate iarăși o lungesc. Asta este, da? Deci ce vreau să zic este în felul următor. În fizica clasică, particulele sunt biluțe, așa putem să ne imaginăm, ca niște biluțe. În fizica cuantică, într-o primă instanță, mișcarea cuantică a particulelor se descrie de unde de probabilitate. Și asta vedeți în acest grafic, da? Avem o undă de probabilitate care ne spune cam pe unde este electronul cu anumite probabilități și această undă de probabilitate suferă un efect de difracție. Și din cauza asta, în acest efect de difracție vom vedea franjuri de interferență în partea dreaptă, fie că facem acest experiment cu lumină, fie că îl facem cu electroni. În cazul luminii, unda este unda luminoasă, în cazul electronilor, unda care se difractă este unda de probabilitate a electronilor. Fizicianul Richard Feynman ne spune să reinterpretăm această interferență a undelor prin intermediul unor particule virtuale. Ce spune el? Se vede în desenul ăsta. Și anume să spunem că dăm niște găuri în panoul de difracție, da? Ce vom avea atunci? Păi vom avea în esență iarăși o undă care trece prin mai multe locații și după aceea se recombină pe panoul de difracție. El spune așa,
să nu privim de data aceasta că avem o singură undă, unda de probabilitate, ci să ne imaginăm că fiecare bucățică care intră, așa cum se vede în desen, este o mică undă, o undă pilot a unei particule care ar trece pe acolo. În interpretarea lui Feynman, deci, nu vom mai discuta de unde, ci vom vorbi de traiectorii virtuale pe care aceeași particulă trece, da? Și fiecare traiectorie virtuală are o undă asociată ei pe care putem să o numim undă pilot. Deci, mă rog, la denumire e altă discuție. Vedem aici, de exemplu, 4 astfel de traiectorii pe care le-ar putea avea particula. Pe fiecare dintre traiectorii particula își poartă unda cu ea, iar la sfârșit undele acestea se recombină și ne dau franjele de interferență. Asta, în esență, este o reinterpretare a principiului lui Christian Huygens. Cu ce plecăm noi de aici? Plecăm cu reinterpretarea mecanicii cuantice. Nu mai spunem că un electron este deschis de o undă de probabilitate și unda aceea interferează și la sfârșit ne dă nouă patternul acela de difracție. Spunem că un electron poate să circule în același timp pe mai multe traiectorii virtuale. Și pe fiecare traiectorie virtuală își poartă unda pilot, iar la sfârșit calculăm amplitudine de probabilitate pe baza acestor unde de pilot și vedem care este probabilitatea de a găsi electron într-o parte sau alta. Și Richard Feynman reușește să reinterpreteze toată mecanica cuantică sub forma asta. Adică să ne spună că lumea aceasta poate fi descrisă prin intermediul acestor particule virtuale care circulă pe traiectorii virtuale. Și vedem aici o astfel de reinterpretare în care vedem cum 2 electroni, sunt liniile cu săgeți, da, se resping datorită câmpului electrostatic. Noi știm că 2 electroni se resping pentru că apare forța electrostatică de respingere. În interpretarea lui Feynman, atenție, da, vorbim de 2 electroni care circulă în spațiu și circulând în spațiu, deci în sus în timp pe axă, schimbă între ei un foton virtual, adică o particulă virtuală a câmpului electromagnetic. Și datorită acestui schimb de particule virtuale, cei 2 electroni se vor îndepărta unul de celălalt. Pentru a obține lumină din materie, nu trebuie atunci să creăm câmpuri electrice foarte, foarte puternice, ci trebuie să ne folosim de interacțiunile virtuale dintre aceste particule. În cazul de față, vedeți aici un astfel de proces care poartă numele de procesul Bright-Wheeler, în care 2 fotoni, de data aceasta, atenție, sunt 2 fotoni reali, interacționează și în urma interacției ciocnirii dintre ei se formează o pereche electron-pozitron. Procesul care are loc este detaliat aici și se vede că el are loc prin intermediul unui electron virtual care se schimbă între cei 2 fotoni. Și Bright-Wheeler ne spune în prima instanță cum am putea să obținem aceste perechi electron-pozitron din vid. Cum? Păi, avem 2 fascicule de raze gamma, pentru că fiecare fascicul acesta, razele gamma sunt electromagnetice, da? Fiecare foton de raze gamma trebuie să aibă o energie mai mare decât energia de repaus a electronului. Deci asta înseamnă că trebuie să fie peste 1/2 de megaelectronvolt. Și atunci avem nevoie de 2 raze gamma pe care le focalizăm foarte bine într-un punct. În acel punct de intersecție ei vor schimba electroni virtuali, să spunem din vidul cuantic, da? După care generează electroni pozitroni care vor deveni reali prin intermediul acestui proces. Problema cu acest proces este că secțiunea eficace de împrăștiere, deci practic cât de bine trebuie să focalizezi cele 2 raze gamma, este foarte, foarte scăzută. Ori optica pentru aceste raze gamma nu este atât de bine dezvoltată. Deci, cu alte cuvinte, cu tehnologia actuală, nu putem să focalizăm razele gamma atât de bine, în așa fel încât să avem împrăștiere foarte eficientă între cei 2 fotoni și să obținem perechi de pozitron-electron într-un număr suficient de mare cât să-i măsurăm în laborator. Și aici intervine a doua sugestie a lui Bright-Wheeler, și anume procesul multifoton Bright-Wheeler. Îl vedem în această diagramă Feynman, în care, atenție, de data asta, timpul este de la stânga la dreapta. Și vedem aici cum un foton gamma, de energie foarte mare, da, interacționează cu mai mulți fotoni laser. De data aceasta sunt laseri de lumină vizibilă, infrarose și așa mai departe, deci cu o frecvență foarte scăzută. Această interacțiune are loc prin schimbul unui electron virtual, da,
Și dacă ne ducem spre dreapta, vedem că în urma interacțiunii se produce o pereche de electron-pozitron. Deci electronul-pozitronul vin din vidul cuantic la realitate. De fiecare dată când văd o astfel de diagramă Feynman, nu pot să nu mă gândesc și la interpretarea asta foarte ciudată, pe care o putem citi așa. Da? În partea stângă, deci la început de timp avem foton gamma și fotonii de laser, iar în partea dreaptă este viitorul. Și ce vedem în partea de sus? Vedem pozitronul circulând în viitor. Dar el poate să fie interpretat ca un electron care merge înapoi în timp. Deci acolo avem un electron care se întoarce înapoi în timp, intermediază virtual interacțiunea între fotonii gamma și fotonii laser, iar după aceea se duce înainte timp sub forma de electron. Procesul prin care din lumină se generează materie prin intermediul vidului cuantic, da, a fost demonstrat acum aproape 30 de ani într-un experiment celebru care poartă numele de SLAC E144. Aici este poza experimentului SLAC și hai să vorbim în detaliu despre ea, să vedem, frumusețea fizicii, da? În partea din stânga sus vedem acele două procese teoretice care stau la baza experimentului. În partea din dreapta sus vedem procesul multifonor Bright-Wheeler. Așa cum am spus, timpul merge către dreapta. Deci acolo vedem cum un foton gamma ar trebui să interacționeze cu fotonii de laser să producă perechea de electron-pozitron. În partea din stânga vedem cum s-a produs acel foton gamma de energie mare. Vedem aici că avem niște electroni care de data asta au energie mare, interacționează cu niște fotoni laser obișnuiți și printr-un efect care poartă numele de efect Compton invers, da, generează un electron de energie mică de data asta și un foton gamma de energie foarte mare. Din cauza asta, fenomenul poartă numele de efect Compton invers, pentru că la început electronul avea energie mare, pe care o transferă fotonului gamma de energie mare. Cum a avut loc experimentul? Păi în experiment s-au combinat electroni de energie foarte mare care au fost puse să interacționeze cu niște raze de laser puternic cu o densitate de energie de 10 la puterea 18 W pe centimetru pătrat. După cum vedem, densitatea asta de energie este mai mică decât densitatea de energie a laserului de la măgurele. Electronii în acest experiment vin din partea din stânga și sunt electroni produși într-un accelerator de particule obișnuit, nu știu dacă este liniar sau circular, dar este un accelerator de particule obișnuit, obișnuit în sensul că, obișnuit pentru cine are acceleratoare de particule, da? Care scoate electronii la energii destul de ridicate, 46 de gigaelectron-volt. Ei, și cum are loc experimentul? Păi în partea din stânga vedem electronii care vin de la acceleratorul de particule în pulsuri, în fascicule pulsate. Iar cu verde avem laserul care vine și el tot în pulsuri de laser. Energia laserului este destul de ridicată. Vedem acolo că densitatea de energie este de puterea de 10 la puterea 18 W pe centimetru pătrat. Laserul este focalizat într-o zonă de câțiva micrometri, iar în zona respectivă vine fasciculul de electroni și cele două fascicule sunt sincronizate în așa fel încât să interacționeze în zona de micrometri. În zona de contact are loc prima minune, și anume, electronul care vine cu energie de aproximativ 40 ceva de gigaelectron-volt începe să absoarbă mulți fotoni din raza de laser, da? Să devină un electron virtual, iar acest electron virtual se dezintegrează mai departe într-un electron obișnuit cu energie mai mică și un foton gamma care are o energie foarte ridicată. În cazul de față, 29 gigaelectron-volți. În partea a doua avem al doilea proces minune, adică acești fotoni gamma, care deja au o energie foarte mare, 29 gigaelectron-volți, da, sunt încă acolo în zona aceea de laser. Și atunci ei încep să interacționeze cu fotonii din raza laser, da, prin intermediul electronilor virtuali. Iar în urma acestor interacții, ăsta este procesul multifoton Bright-Wheeler, în urma acestor interacții se creează perechi electron-pozitron. Și așa cum se vede din desen, din zona de interacțiune apar perechi de electron-pozitron. După cum ne spune rezultatul experimentului, n-au apărut foarte mulți pozitroni, pentru că din 20.000 de încercări, da, deci din 20.000 de momente în care cele două fascicule au fost aliniate, în total, abia au reușit să se detecteze 100 de pozitroni. Motivul principal este că în cazul interacțiunii Bright-Wheeler, da, fotonul acela gamma trebuie să interacționeze cu fotonii laser pe o distanță care este mai mică decât lungimea de undă Compton și pe acea distanță
de lungime de undă Compton, el trebuie să primească să interacționeze cu foarte mulți fotoni laser. Ori în cazul de față, fotonul gamma de energie mare a interacționat cu aproximativ 4-6 fotoni laser. Și din cauza acestei interacții mai slabe, da, nu s-au obținut așa de mulți pozitroni. 100 de pozitroni în 20.000 de încercări. Dar a fost un experiment de succes. Arăta că, într-adevăr, din lumină se poate obține materie prin intermediul vidului cuantic. N-am căutat sincer articole care să reproducă acest rezultat mai recente. Am văzut că cele mai multe articole fac referință la acest rezultat, ca și cum ar fi un rezultat cu adevărat excepțional. Ceea ce ne dorim însă sunt mai mulți pozitroni, în așa fel încât să avem un rezultat cât se poate de evident. Pentru ca să avem mai mulți pozitroni, trebuie ca acest proces Bright-Wheeler să fie mai eficient. Adică acei fotoni gamma să interacționeze cu mai mulți fotoni laser pe acea lungime care este în esență lungimea de undă Compton. Cum pot să interacționeze cu mai mulți fotoni laser? Numai dacă laserul este mai puternic. Ori laserul de la Eli este de puternic decât laserul de la SLAC. Și atunci ne așteptăm că dacă vom reface acest experiment cu laserul de la Eli, vom avea mult mai mulți pozitroni. Problema este că acceleratorul de particule de la SLAC, Stanford Linear Accelerator, se găsește în America, iar laserul de la Măgurele se găsește la București. Și atunci, practic, nu ai decât două opțiuni. Fie construiești pe lângă acceleratorul de particule din America un laser, în așa fel încât să faci acolo experimentul, fie construiești un accelerator de particule lângă București, în așa fel încât să faci experimentul la București. Dacă nu mă înșel, cei de la Stanford chiar construiesc acolo un laser puternic să facă astfel de experimente. Așa încât, cum v-am povestit, este o cursă. Cei din Europa, în schimb, cei care lucrează cu laserul Eli sau cu laserul Apollo, așa cum vom vedea, au pornit de la premiza că nu vor avea un accelerator de particule în apropiere și au pornit de la ideea asta. Hai să accelerăm electronii noi cu laserul. Deci, cu alte cuvinte, procesul ideal ar fi în felul următor. Prima oară folosești laserul să accelereze electroni, după care electronii respectivi îi interacționezi cu o rază laser, în așa fel încât să obții foton gamma de energie mare, și apoi, în a treia etapă, da, fotonii gamma de energie mare, iarăși interacționezi cu laser să obții perechi de electron-pozitron. Pentru a obține, deci, perechi de electron-pozitron doar cu laserul, sunt acum 3 pași. În primul pas obțin electronii, în al doilea pas fotonul gamma energetic și abia în al treilea pas perechile electron-pozitron. Articolul despre care vorbim astăzi, o colaborare a mai multor echipe internaționale care au folosit laserul de la Măgurele și laserul din Franța, Apollo, da, realizează primii 2 pași din acest, lanț de 3 pași pentru a crea perechi electron-pozitron. Aici este schema experimentului făcut atât la laserul Apollo din Franța, cât și mai apoi la laserul de la Măgurele. Laserul de la Măgurele este mai puternic la ora actuală decât laserul Apollo din Franța. Ce vedem în această poză? Păi în această poză vedem o rază de laser în partea stângă care trece printr-o zonă de gaz ionizat. În acea zonă de gaz ionizat se accelerează prin intermediul laserului electroni la energii foarte mari, printr-un proces care poartă numele de Laser Plasma Acceleration, adică accelerarea electronilor prin intermediul unei plasme, și care în engleză poartă numele și de Wake Field Acceleration. Am citit despre această metodă, pentru că auzisem despre ea, dar nu știam foarte multe, și sincer, după tot ce am citit, tot îmi vine foarte greu să vă explic cum funcționează. Așa că o să fac prin metoda popularizării științei și nu prin metoda unor ecuații, peste care n-am putut să trec. Adică au fost foarte, foarte complicate și, până la urmă am zis, chiar atât de mult timp nu am. Și atunci o să fac prin intermediul popularizării științei așa cum am văzut că o fac alții, da? Laser Plasma Acceleration se mai numește și Wake Field Acceleration, adică Wake Field. Wake, cuvântul ăsta, nu i-am găsit traducere în limba română. Înseamnă ceva de genul întârziat, da? Și ceea ce vedeți în această imagine este esența metodei, metoda Wake Field. Și ce vedem în această imagine? Păi vedem o barcă, da, care în spatele ei creează niște valuri. Iar pe acel val este cineva care face surfing. Dacă nu mă înșel, nu toate bărcile pot să facă asta. Dar
poți cumpăra niște bărci care creează niște valuri în spate atât de mari și atât de ridicate, încât persoana care este în spate poate să facă surfing pe acele valuri. În esență, asta am înțeles eu că se întâmplă și în cazul accelerării de electroni prin intermediul acestei metode. Și anume, trece un puls de rază laser, deci un puls de rază laser, un puls foarte scurt, îl treci printr-un gaz ionizat. Ce înseamnă că gazul acela este ionizat? Înseamnă că electronii au fost separați de atom și că acolo s-a creat o plasmă în care electronii pot să oscileze față de ionii care sunt acolo. Ei, și ce se întâmplă? În momentul când pulsul de laser, un puls foarte scurt, asta e extrem de important, trece prin acea zonă de plasmă, ea creează în spatele ei un wake în limba engleză, deci ca acel val care rămâne în spatele vaporului. Creează o zonă de câmp electric care este oarecum o zonă închisă, ca un fel de cușcă. Dacă acolo se întâmplă să fie un electron cu viteza potrivită, atunci acel electron va fi purtat de acea cușcă, de câmp electric în mișcare, tot așa cum surferul este purtat de val. Cum se formează acea cușcă de câmp electric în spatele pulsului de laser? Nu pot să vă spun, că n-am reușit să urmăresc ecuațiile. De ce acea zonă din spatele pulsului de laser în plasmă, acea zonă de cușcă de câmp electric, urmărește pulsul de laser? Iarăși nu pot să vă spun, dar ceea ce am înțeles este că este foarte important ca acei electroni să fie injectați, sau protoni, că poți să accelerezi și proton cu metoda asta, trebuie să fie injectați la momentul oportun în acea cușcă din spatele pulsului de laser, și trebuie injectați cu o anumită viteză. Asta sugerează imaginea asta, care ne spune că în esență e același lucru de la surfing, pentru că ați văzut atunci când un om se ridică să facă surfing, el nu stă acolo, pentru că dacă sta acolo, el s-ar urca și ar coborî pe val și valul ar trece. Ca să prindă valul, el dă din mâini ca să prindă oarecare viteză și apoi poate să facă surfing cu valul. Ei, și am înțeles că la fel se întâmplă aici, deci trebuie ca să sincronizezi pulsul de laser, când trece, cu injecția de electron pe care o faci, în așa fel încât electronii injectați, să ajungă exact în cușca aceea care se formează în spatele pulsului de laser și să ajungă cu viteza potrivită și apoi ei rămân acolo captați și sunt purtați în față și accelerați de către pulsul acela laser. Vă întrebați poate, electronul merge în spatele pulsului cu viteza luminii și unde este el accelerat, că pare că are viteza constantă. Aha, m-am întrebat și eu după ce am înregistrat video, așa că răspund audio. De obicei, electronul este injectat și are deja energii de megaelectronvolți, energii care sunt mai mari decât energia de repausă a electronului, deci el se mișcă deja la viteze relativiste de peste 95% din viteza luminii. Practic, electronul merge aproape odată cu pulsul laser și, deși este accelerat, viteza lui crește foarte puțin în valori absolute, apropiindu-se de 99,9999% din viteza luminii. Nu are cum să o depășească. Energia acumulată însă atinge valori de ordinul gigaelectronilor volți, adică devine de mii de ori mai mare. Din câte am înțeles, asta este o metodă alternativă de accelerare a particulelor față de metodele clasice, care a fost foarte căutată la un moment dat și probabil că va fi căutată pentru că lasere puternice se construiesc în continuare. Marele avantaj al ei este că prin această metodă poți să accelerezi particule, electroni, protoni, ioni și așa mai departe la energii foarte mari pe distanțe foarte scurte. Și acum să ne întoarcem la experimentul nostru. Deci avem o rază laser, care creează un puls laser foarte scurt, care trece prin acea zonă de plasmă, de gaz ionizat și creează astfel o cușcă în spatele lui. Și acea cușcă poartă electroni pe care îi accelerează la energii foarte mari și accelerează către dreapta. Și vedeți în designul acestui experiment, în desen, că acel puls de electron care scapă, trece printr-o zonă magnetică și acolo apare o deviație datorită forței magnetice și în acest fel se poate măsura energia acestor electroni accelerați prin această metodă Laser Plasma Acceleration sau Wake Field Acceleration.
Și vedem că la Apollon s-au obținut energii de aproximativ 1,5 gigaelectronvolți, iar la laserul de la LIMP, da, de la București, de la Măgurele, pardon, sunt energii de aproximativ 4 gigaelectronvolți, care, să ne aducem aminte, da, sunt de aproximativ 10 ori mai mici, energiile acestea sunt aproximativ 10 ori mai mici decât energiile de la SLAC, unde erau de aproximativ 40 de gigaelectronvolți. Am trecut astfel de prima etapă. A doua etapă ar fi să generăm foton gamma de energie foarte mare cu ajutorul acestor electroni care au acum energie foarte mare printr-un efect care se numește efectul Compton invers. Cum au realizat asta fizicienii care au folosit laserul de la Măgurele și laserul Apollon? Păi vedem aici lumina de laser, da, care după ce trece prin gaz întâlnește o folie de poliester, mylar. Poliester am tradus eu. Ei, în zona aceea de contact se creează o plasmă și plasma funcționează ca un fel de oglindă parțial pentru raza laser. Asta înseamnă că raza laser se reflectă de acea zonă de plasmă creată în folia de poliester și se întoarce înapoi. Unde interacționează, atenție, cu electronii care tocmai au fost creați prin acea metodă Laser Plasma Acceleration. Obținem astfel efectul dorit, da, în care electronii energetici, cei obținuți prin accelerare cu metodă Laser Plasma Acceleration, da, interacționează cu fotonii de laser, care sunt ai laserului de la Măgurele, da, și care în esență sunt fotonii reflectați de către folia aceea de poliester, care avea și acolo o mică plasmă ce funcționa sub formă de oglindă. Ei, și electronii aceștia energetici, da, vor interacționa cu fotonii de la laser și vor crea un electron virtual, care apoi electronul acesta virtual se va dezintegra și în urma dezintegrării vom avea fotonul gamma foarte energetic pe care ni-l dorim. Și vedem în această figură cum au măsurat ei că într-adevăr fotonii gamma energetici au fost obținuți prin adăugarea unui panel de Lanex, scrie aici, da? În esență este chiar în drumul fasciculului laser și a fasciculului gamma, pentru că asta ne interesează de fapt fotonii gamma care ies acolo și care, foton fiind, nu sunt deviați de către magnet și ajung exact pe detector. Și aici vedem rezultatul final. Fotonii gamma care au fost obținuți au avut la Apollon o energie de până la 0,6 gigaelectronvolt, iar la laserul de la Măgurele de până la 3 gigaelectronvolt. Aceste energii sunt din nou de 10 ori mai mici decât energiile obținute în experimentul de la FLAC pentru fotonii gamma, ceea ce, este de așteptat pentru că electronii care au fost generate aici au avut energii de 10 ori mai mici. Asta a fost a doua etapă din experimentul mare, prin care vrem să obținem materie din lumină și sfârșitul articolului, pentru că, da, este un rezultat intermediar. În următoarea etapă, ar trebui să facă acești fotoni gamma energetici, pe care i-au obținut acum în laborator, să interacționeze cu o rază de laser, tot de acolo. Desigur, energia fotonului gamma este de 10 ori mai mică decât energia fotonului gamma de la SLAC. Dar, pe de altă parte, laserul de la Măgurele are o densitate de energie de sute de mii de ori mai mare decât laserul de la SLAC. Și atunci, în acel proces multiphoton Bright-Wheeler, fotonul gamma energetic va interacționa estimativ cu milioane de fotoni din raza de laser, nu doar cu câțiva. Și asta înseamnă că va genera mult mai multe perechi de electron-pozitroni. Și cu asta am ajuns la concluzii. Aș vrea să vă zic puțin părerea mea, pentru că iarăși o să mă lungesc. Dar adevărul este că în România și în general în lume acum se caută părerile tranșante. Adică ori e rea, ori e foarte bună, ori e foarte rea. Și realitatea este întotdeauna plină de nuanțe. Și cred că asta se întâmplă și cu laserul de la Măgurele. Și anume că laserul de la Măgurele a fost plin de controverse acum câțiva ani de zile. Și laserul de la Măgurele rămâne, așa cum v-am spus eu, în esență o platformă de cercetare europeană. El face parte dintr-un consorțiu, da? Are cercetători români și cercetători străini și primește proiecte atât din România cât și din străinătate. Ați văzut câți autori din străinătate se găsesc pe acest articol. Și ați văzut că nu numai laserul de la Măgurele a fost folosit, cât și laserul de la Apollon. Deci, în esență, el este o platformă de cercetare pusă la dispoziție cercetătorilor din toată lumea.
Noi în România căutăm în general excepționalitatea. Adică, domnule, este cel mai mare laser din lume. Și ați văzut că nu știu dacă mai este cel mai mare laser din lume, pentru că laserul SUV din China a anunțat deja 12,8 petavați, care în esență ar fi mai mult decât laserul de la Măgurele. Dar nu asta este important. Important este că amândouă lasere sunt în zona de 10 petavați și că altele vor urma și că toate aceste lasere se află la frontiera cunoașterii. Experimentul pe care l-au făcut este data aceasta un experiment care ține de fizica teoretică, de fizica fundamentală, și anume cum poți să obții materie din lumină prin intermediul vidului cuantic. Și am văzut multe observații în presă la genul de ce ne trebuie astfel de experimente. Adică de ce nu folosim laserul de la Măgurele la chestiuni practice, cancer, știu și eu, probleme medicale și așa mai departe. Și este adevărat. Dacă verificați site-ul laserului de la Măgurele, sunt și astfel de proiecte. Dar nu este nimica, dar absolut nimica greșit în a face și proiecte de fizică fundamentală. A zice că este chiar normal, pentru că atunci când ai un instrument care este foarte, foarte performant, ceea ce te interesează în primul rând este să-l faci să funcționeze și să vezi ce poți să descoperi cu el. Și după aceea, în a doua instanță, eventual, care sunt aplicațiile. Dar ca să cunoști aplicațiile, tu trebuie să înțelegi foarte bine cum funcționează. Și ca să înțelegi foarte bine cum funcționează, trebuie să faci lucrurile de fizică fundamentală la început. Cât despre mine, a fost iarăși un video foarte, foarte muncit. Ați remarcat probabil că am avut și un video scurt pe același subiect, pe care, nu știu, poate să-l pun aici la sfârșit. Am muncit foarte, foarte mult să mă documentez, am vorbit cu oameni care se pricep, deci documentarea mi-a luat foarte mult timp. Eu m-am bucurat pentru că am aflat lucruri noi, pe unele n-am putut să le detaliez așa cum aș fi vrut. Accelerarea, de exemplu, electronilor, protonilor în plasmă cu ajutorul laserelor nu e ceva ce am putut să aprofundez. Dar mă rog, asta este, dar iarăși din nou mă deranjează destul de mult că mi-a foarte mult timp. Nu numai documentarea, strângerea de materiale, dar și înregistrarea. Iarăși, nu știu de câte ore stau la înregistrare, cred că sunt vreo 3 ore jumate, 4 ore, cu o mică pauză, și editarea care iarăși bănuiesc că va lua foarte mult timp. Asta este. O să văd cum pot să fac eu aceste videouri mai scurte. Dacă nu, orice ajutor din partea voastră este binevenit. O să închei aici, o să spun eu, sunt Cristian Presură, Voice School, vă doresc numai de bine, la revedere pe data viitoare.